Warhammer 40.000 Space Marine 2 depășește 6 milioane de jucători. Warhammer 40.000 Space Marine 2 a depășit 6 milioane de jucători la peste 4 luni de la lansare, consolidând succesul său. Sezonul 2 aduce noi operațiuni, suport pentru PS5 Pro și diverse îmbunătățiri, în timp ce sezonul 3 promite hărți și funcții suplimentare. Criticile privind dificultatea au fost gestionate rapid, iar dezvoltatorii continuă să îmbunătățească experiența. Jocul este disponibil pe PlayStation Series XS, PS5 și PC, cu noi actualizări pe drum. Team Cherry, dezvoltatorii Hollow Knight Silksong, sugerează un anunț pe 2 aprilie. Team Cherry sugerează o dezvăluire majoră pentru Hollow Knight Silksong, stârnind entuziasmul fanilor prin indicii criptice. Schimbările de pe profilul lui William Pellen indică un posibil ARG pentru promovarea continuării. Silksong este în testare din 2021, fiind lăudat de testeri. Jocul va fi disponibil pe mai multe platforme, inclusiv Xbox Game Pass. Filmul Until Dawn prezintă oameni, orori și renaștere. Noul trailer al filmului Until Dawn prezintă o poveste tensionată în care un grup de adolescenți experimentează moartea repetitivă și încearcă să dezlege misterul unei văi periculoase. Liderul lor, Clover, investigează dispariția surorii sale în timp ce toți sunt vânați de un ucigaș mascat. Regizat de David F. Sandberg, filmul combină horrorul clasic cu elemente narrative captivante, având premiera pe 25 aprilie. Speculațiile despre continuarea jocului cresc entuziasmul fanilor. Assassin's Creed Shadows adaugă noi activități open world pentru jucători. Ubisoft introduce noi activități în Assassin's Creed Shadows, oferind explorare creativă și detalii narrative captivante prin personaje precum Naoe și Yasuke. Jucătorii pot învăța tehnici avansate și descoperi locații prin puncte de vedere unice, dar cu provocări suplimentare în zonele periculoase. Cercetașii contribuie prin atacuri subtile și personalizarea bazelor. Lansarea este planificată pentru 20 martie, cu posibilitatea unei versiuni pentru Switch 2. EA Sports anunță College Football 26 pentru vara lui 2025. EA Sports a anunțat lansarea College Football 26 pentru vara acestui an, continuând succesul titlului anterior, College Football 25. Jocul anterior a avut un impact major, atingând 2,2 milioane de jucători și devenind cel mai bine vândut titlu sportiv din SUA în 2024. Fanii așteaptă îmbunătățiri semnificative, inclusiv funcționalități noi și moduri mai complexe. Tradiția sugerează o lansare în iulie, menținând așteptările ridicate. Age of Darkness Final Stand dezvăluie un trailer de lansare extins. Age of Darkness Final Stand a fost lansat în versiunea 1.0, aducând un Dark Fantasy RTS complet cu mod multiplayer, campanie de 10 misiuni și moduri de supraviețuire. Reducerile de 65% și noile fracțiuni, eroi și unități sporesc experiența de joc. Tehnologia Swarm Tech permite afișarea 70.000 de inamici simultan, oferind mecanici unice precum ciclul zi-noapte și ceața vieții. Jocul este disponibil pe Steam, invitând jucătorii să se alăture unei aventuri epice. TikTok și Marvel Snap revin în SUA după oprirea temporară. TikTok a revenit online în SUA după ce a fost suspendat pe 18 ianuarie în urma unei interdicții impuse de Curtea Supremă. ByteDance a stabilit o comunicare directă cu administrația Trump, care a asigurat că furnizorii aplicației nu vor fi penalizați. Trump a sugerat un acord de proprietate parțială între ByteDance și o companie americană. Marvel Snap, alt produs al ByteDance, a fost temporar indisponibil în SUA, iar dezvoltatorii au recomandat folosirea unui VPN pentru acces. Code Violet, un nou joc de groază cu dinozauri, anunțat pentru PS5. Team Kill Media a anunțat Code Violet, un joc de groază și acțiune la persoana a treia, plasat într-un viitor îndepărtat pe colonia umană Ion. Jucătorii vor controla o tânără, Violet Sinclair, prinsă într-o rețea de conspirații periculoase cu confruntări intense cu dinozauri. Lansarea este programată pentru iulie, exclusiv pe PlayStation 5, dar detalii suplimentare nu au fost încă confirmate. Fanii jocurilor de groază și acțiune pot aștepta cu interes acest titlu.